Bună ziua, dragii mei, cei cu soarele în Venus, ascendent, nodul nord în Taur, talarea aceasta este pentru august, sunt Tarotela, am făcut și partea întâi, ascultați-o și pe aceea că e foarte interesantă. Și s-ar putea să aibă legătură. Da, am zis că această parte a doua va fi despre relații. Se pare că cineva plânge. A fost o separare între voi și un semn de apă pentru unii, dar nu obligatoriu între voi. Poate și voi plângeți, acum că arătați că nu arătați, o separare. Posibil separarea să fie între, iar, semn de pământ. Trebuie să o zic și pe asta. Trebuie să o zic și pe asta. Pentru unii, că unii sunteți în niște triunghiuri amoroase. Pentru unii, împărăteasa uneori, deși acum folosesc cărțile drept, cândva o să le folosesc și drept invers, uneori împărăteasa reprezintă și amanta. Acum, sau amanta sau cealaltă femeie. Cealaltă femeie. Asta pentru că apare un turn, o separare și între amantă, să zic, amantă sau cealaltă femeie pe care o vedeți într-un mod, da, acea grație specială pe care o vedeți la cineva, vă duce cu gândul sau într-un fel sau altul vă separă. În primul rând, sunteți separați. Unii dintre voi sunteți într-o legătură stabilă sau într-o căsnicie, da? Și apare această separare între voi, stabili în căsnicie sau în relație de lungă durată, poate să fie și concubinaj, și acest personaj foarte deosebit. Însă, că e personajul în lacrimi, că sunteți voi, posibil amândoi, într-un fel sau altul. Și nu trebuie să plângi cu lacrimi, poți să plângi în interior, da? Inima să-ți plângă. Asta pentru că s-a dorit ceva, o ofertă, da? Din 10 către 1. S-a dorit o ieșire din acea relație. Pe de o parte, asta pentru că apare 3 de aer. Acum există și varianta ca un personaj de aer să vă fi pus într-un triunghi amoros, că sunteți voi, că sunt ei, iar nu-i treaba mea, nu mă interesează. Voi știți în ce situație sunteți. E clar că de la 3, de la bucurie, de la triouri, triunghiuri, s-a ajuns iar la lacrimi. 4, 5, da? Și apoi la stagnare. Cineva și-a dorit un moment de pasiune, un moment emoțional. Ori cu voi, ori voi vă doriți o persoană care are o valoare specială. Există o separare. Există o separare și cineva clar plânge. Hai să vedem. Ia uite, faetonul. Vă doriți să mergeți către destinul vostru, să vă luați experiențele negative și pozitive și să mergeți către stea. Către altceva. Sunteți determinați să vă schimbați destinul, viața. Ia uite, valetul de monede, sunteți voi. Voi nu mai vreți să studiați ceva, eventual, din niște motive, nu se manifestă reconstrucția acestui turn pe care l-am văzut, separării. Pentru că o monedă poate să fie o cărămidă, un gest de reconstrucție, de împăcare. A venit invers. Sau nu vreți să primiți, dacă cineva vrea să vină, dacă cineva v-a înșelat și vrea să vină, ia uite, că a fost, ia uite, semn de aer, mincinosul. Da? Separare, justiția. Justiția vorbește despre adevăr și separă minciuna de adevăr. Vreți să vă schimbați? Aici sunteți voi, Taur, toată ziua, regele de monede, să vă schimbați destinul, să vă vindecați iar. Eventual, ce frumos! Puh, ce frumos! Asta a apărut și la berbec, deși am amestecat cărțile. Poate aveți acolo planete sau ceva, marcaj. Nodul nord sau eu știu ce, ascendent, da? Vreți să aveți control într-o relație foarte profundă, emoțională, pe care o simțiți că ați mai trăit-o în alte vieți, dar cu un personaj care,
Da, este în secret. Nu ați prezentat personajul acesta nici familiei, nici cunoscuților, dar personajul acesta este, lucrează spiritual, cu spiritualitatea, sau cel puțin încearcă să crească spiritual. Evident că este și o tăcere, evident că este o tăcere din cauza unor lucruri ascunse, posibil că și din cauza că voi acum trebuie să aveți a face cu acest mincinos și să vă separați, mincinos, să vă separați de cineva care nu s-a portat tocmai onorabil cu voi. Ia, 5 de monede, ia uite. 5 de monede, 4 de monede, ia uite, semn de aer, regele de spade. V-a pus în tăcere, da? V-a pus în tăcere, în frig, v-a lăsat de izbeliște, un semn de aer, sau voi sau ei, da? Într-o relație karmică, 4 de monede în acest moment, ia uite, secrete. Frici. 4 de monede, uneori pentru mine înseamnă relație karmică. Energia comună dintre voi. Da. Asta? Oh, lacrimi, îmi pare rău. Regrete? Așteptați, la drum sperați, dar aveți conflicte interioare, conflicte cu familia, cu prietenii, în sinea voastră, dacă să merg, să vorbesc, să comunic, dar trebuie manifestată ce, dragii mei? Transformarea, despre care, am vorbit în prima parte. Phoenix, fluturele. Ce a mai fost? A mai fost ceva. Becoming. Da? Că asta înseamnă becoming. Să devii, să te transformi. Hidden. Lucruri ascunse, frumusețe ascunsă. Latura voastră frumoasă trebuie să iasă la suprafață, dar evident că nu o să iasă în condiții negative, neprielnice. Orice cocon, dacă nu are condițiile necesare, va rămâne statul respectiv, da? Și vreți reconstrucție, vreți emoții, vreți să mergeți. Ia uite. De la 8 la 9. Eventual să oferiți cuiva, cine a plecat, să oferiți o cupă și să echilibrați, să munciți, să apărați ce? O relație pe care o aveți cu un potențial de relație pe care îl aveți, poate să fie și potențial, cu flacăra voastră geamănă, cu sufletul vostru pereche darmic, da? 4 de monede. Vreți o relație stabilă, dar cu, posibil cu, vedem, persoana despre care vorbesc aici, eventual. Sau, a treia, rămâne de văzut. Voi, ce simțiți voi? Ce simte orașii? Evident că nu o să fie valabil pentru toată lumea, pentru unii. Vă detașați mental de cine? De semnul de aer, aici sunteți voi, taurii. Vă detașați mental de un semn de aer, eventual. Ia uite, mincinosul iar apare. Taurii, ce simt? Oh, valetul de cupe. Simțiți emoții. Simțiți emoții, simțiți așa ceva la inimioară. Simțiți că în preajma unei persoane, probabil că aceasta, că iar văd apă, puteți manifesta copilul, că tot a apărut copilul, da? Copilul interior. Tot a apărut copil, da? Și e liberare. Eventual vreți un gest de împăcare. O, simțiți mult, mamă, dacă câtă pasiune simțiți pentru cineva, dar trebuie să vă decideți. Doamne, cavalerul, regina... Este o persoană pe care o vedeți foarte frumoasă, seducătoare, magică, da? Pe care vreți să o cucereți, că asta face cavalerul, da? Dar trebuie să decideți. Însă, dacă e doar un stil de viață, dragii mei, că unii tauri au acest stil, da? Dar pentru că astfel de bâte înseamnă nu doar un început, poate să însemne și o aventură. Dacă vă doriți asta, puneți capăt acestui stil de viață și renașteți. Renașteți pentru că stilul de viață, în general, genul ăsta va duce suferință. Renașteți din griji, din obsesii, din experiențele negative și manifestați stabilitate cu un semn, da? Eventual cu... persoana față de care simțiți telepatie și, da, și emoții și alte lucruri. Ce simt ei? Vedem cine este. Valetul de cupe, peșterac, scorpion. 5 de cupe, peșterac, scorpion.
Sunt două. Ce simt ei? Turnul și 10 de bâte. Simt că explodează, da? Prea multe pe umerii lor. Prea multe responsabilități, prea multe griji, prea mult foc, prea multă pasiune, dacă a fost și 3. A, nu, nu stai. Da. Sunteți clar între voi. Deci sunteți voi, semn de aer, semn de apă. Și triunghi, da? Iar pești, aer, taur și triunghi amoros. Și trebuie să blocați lucrurile ca să vă vindecați. Steaua o văd în acest moment ca și vindecare. Că altfel, dacă nu vă vindecați, nu puteți manifesta îndrăgostiții, care i-am văzut și mai devreme aici. La, da? I-am văzut și aici îndrăgostiții, a doua oară a apărut. Nu puteți manifesta cuplul. Perfect. Hai să clarificăm. Ce înseamnă? Clarificăm valetul de cupe. Cine ce este valetul de cupe? Dacă simțiți telepatic, s-ar putea să simțiți suferința cuiva. În cazul în care nu plângeți voi, cineva plânge, s-ar putea să simțiți suferința lor și să vă doriți o împăcare. Că tot e o separare. Clarificăm valetul de cupe. Repejor, hai. Încă. Pentru tăurițe, zăuraș. Hai. Clarificăm valetul de cupe. Ok, ia uite. 9 de spade. Vă gândiți obsedant la o situație foarte neplăcută. Aveți nevoia de vindecare într-un cuplu. Vreți să vindecați, eventual, să oferiți stabilitate, să așteptați 7 de monede, dar să nu vă faceți prea multe iluzii cu așteptarea asta, da? 7 de cupe. Într-o situație care acum este blocată. Sau ați blocat pe cineva, vărsător, sau ați blocat, sau lucrurile sunt blocate între voi și ei, într-o anumită direcție. Blocaj într-o anumită direcție. Clarificăm 9 de spade. Cine este 9 de spade? De... Regele de monede. Își face griji, dar vrea să meargă mai departe. E bine. E bine. Vreți să mergeți mai departe. Eventual, valetul de cupe poate să însemne dorința de vindecare. Da? Cupa poate să însemne și medicamente, vindecare, da? Ia uite, ce frumos! Să mergeți către fericire, da? Cuplul acesta fericit, perfect, să aveți victorie. Victorie înseamnă și faieton, nu? Și 6 de bâte. Într-o direcție față de care... Într-o direcție, da. Simțiți multă pasiune, atracție față de... Dar trebuie să discutați într-un alt fel, că asta înseamnă să aduceți vești bune, vești optimiste cuiva, despre vindecarea situației, despre răbdare, despre vindecare, da? Ca să se manifeste lucrurile, da? Să se manifeste fericirea aceasta superbă și nu grijile. Clarificăm turnul și 10 de monede. La persoana cealaltă. Hai. Temperanța. Persoana aceasta trebuie să se tempereze. Eventual și în primul rând... Să se vindece. Și vindecare, de ce și temperanță? Vindecarea vine cu răbdare. Cine n-a avut probleme de sănătate, nu știe. Eu vă zic din experiență. Nu doar că am avut probleme de sănătate și știu că trebuie să am răbdare să mă vindec, dar am și lucrat în spital ani de zile și știu că alții și alții, da? Flacăra voastră geamănă, eventual, cu care puteți avea victorie, da? Dar există în preajma voastră acasă. Uf! Aici sunteți voi cu un semn de aer. Dar nu musai. Acasă. Acasă, aveți discuții, conflicte mentale, discuții, ego. Cineva manifestă mai mult pasiunea, mai mult ego și mai puțin creșterea spirituală. Lăsați în urmă lucrurile astea și mergeți către echilibru, către valetul de cupe, către schimbare. Ia uite, către lume, echilibrați-vă viața, schimbați acest capitol cu altul,
Rescrieți istoria, cu alte cuvinte. Rescrieți istoria. Dar acum, interesant, vorbeam despre ei. Vorbeam despre ei. Și totuși vorbeam despre voi și despre ei. Valetul de cupe în acest context ar trebui să însemne și empatie. Ar trebui să empatizați eventual cu cineva. Dacă cineva are nevoie de vindecare, empatizați. Hai să clarificăm în continuare. Temperanța, clarificăm temperanța. Iar regele de cupe și cavalerul de băte. Persoana aceasta trebuie să se echilibreze emoțional, posibil, eventual, pentru că am întrebat, de fapt, ce simte pentru voi. Simte dragoste, simte pasiune, simte atracție, însă este conștientă că trebuie să le tempereze, pentru că situația dintre voi trebuie să se vindece. Din niște motive s-a întâmplat acest turn, această separare, poate și situațiile din viața voastră personală separat. Înțelegeți? Ia uite, 10 de spade, stagnare, 10 de spade, trădări, triunghi, iar apare triunghi pentru că zic asta, că dacă nu era cartea asta, nu spune. Ia uite, 3 de monede, 3 de cupe, dar nu degeaba spun, da? Secrete, iar secrete, cineva se detașează emoțional de aceste lucruri pentru că intuiește că mai sunt alte lucruri despre care nu știe. Ah, cât am vorbit? Ia să vedem. Ce ar trebui să facă Taurul în această situație? Să se echilibreze. Să susțină financiar pe cineva care este în nevoie eventual. Dar mare grijă să nu rămâneți în triunghi, da? Mare grijă să nu rămâneți în triunghi. Eu zic că trebuie să fiți darnici. Că este o balanță, da? Dacă ați dat prea mult cuiva care nu a meritat, dați oamenilor care merită. Ia uite, munciți. Trebuie eventual să vă echilibrați financiar, să luăm și așa mesajul. Trebuie să vă echilibrați financiar ca să puteți ajunge. Posibil vă faceți griji unii dintre voi cum să ajungeți în statutul ăsta de rege, de monede, de afacerist super de succes, da? Chiar dacă aveți bani, poate că unii vă doriți mai mult și atunci trebuie să vă echilibrați, să munciți. Dar vorbeam și în această relație. Trebuie să echilibrați relația într-un fel sau altul și să oferiți, că aici a apărut la voi, voi trebuie să oferiți această cupă cuiva. Cuiva care plânge și care acum, temperanța, am zis, se vindecă. Persoana asta chiar s-a consumat, pe de-o parte, energetic în această situație, de-aia a apărut turnul. Efectiv a ajuns la epuizare din cauza unor situații neclare. Pe de altă parte are și responsabilități în viața personală. Poate că nu le știți voi, dar vi le zic eu. Temperanța și turnul. Da. Dar simte profund pentru voi, simte și atracție dacă nu știți. Este atrasă de voi. Dacă nu știți, simte, dar totuși se manifestă lacrimile. Și voi acum trebuie să echilibrați. Aveți să mergeți. Ia uite, faietonul. Trebuie să mergeți. Să oferiți această cupă, da? Nu pasiunea, ci cupa. Ia uite, să munciți pentru această... Oh, ce frumos! Regina de cupe și regele de cupe. Să deveniți cuplul divin. Dar pentru asta trebuie să manifestați această frumusețe interioară despre care am zis. Da? Emoțională. Transformarea voastră emoțională, mentală. Pentru că a stat în gânduri, a stat în preajma gânduri negative, în preajma oamenilor negativi, da? Nu e musai să fie semn de aer pentru unii. Poate pentru alții nu poate să fie, da? Depinde de la om la om. Ia uite, ce frumos. Aveți atracție, trebuie să construiți, trebuie să discutați, aveți foarte multe de făcut. Foarte multe lucruri de făcut. Simțiți multă pasiune, multă magie în relația dintre voi, da? Regine, într-adevăr, e posibil să mai fie încă a treia persoană prin preajmă, dar, ah, baterie, nu te consuma. Posibil să fie și a treia persoană, dar lăsați persoanele astea care iaute. Vă distrag de la ceea ce trebuie să faceți.
echilibrați, frumos, elegant, practic, că sunteți semne practice, dar și emoțional, că aveți semn de apă aici, valetul de cupe. Unde am pus? Aici l-am pus. Ce trebuie să facă ei? Mare grijă, v-am zis, să nu fiți în triunghiuri amoroase, pentru că nu sunt sănătoase. Nu... Ia, uite. Să se bucure de viață. Și să ce să renunțe? Să taie semn de aer. Cu un stil aventuros. Iar apar triunghiuri amoroase. Uf, mama lor. Da. Dar, repet, aveți grijă ce personaje lăsați în preajma voastră, pentru că, în funcție de oamenii lângă care stăm, ajungem să ne schimbăm în bine sau în rău. Ce vă blochează în această situație? Asta? Trebuie să schimbați ceva. Să încheiați un capitol cu o situație acasă în care există cineva foarte egoist, narcisist. Asta vă blochează pe de-o parte. Încheierea acestui capitol. Încheierea acestui capitol vă blochează eventual o atitudine un pic cam mândră, că tot am văzut pe unul, într-o relație cu o flacără geamă, nu posibil. Dar, repet, vă blochează, ia uite, acasă aveți pe cineva cu care aveți discuții. Aveți pe cineva și am zis, încheiați acest capitol, asta vă blochează. Încheiați acest capitol. Nu puteți să încheiați acest capitol, nu știu de ce. Stabilitatea nu înseamnă să fii stabil în negativitate, da? Ce vă susține? Acum? Vedeți și voi pentru cine se potrivește această etalare. Ia uite, împăratul. Să fiți în control. Dar varianta pozitivă a împăratului, da? Poate sunteți tauri de aprilie. Varianta pozitivă a împăratului este o persoană protectoare, înțeleaptă. Și da, este el în armură. Dar de ce este în armură? Pentru că în spatele armurii este foarte posibil, pentru că a trecut prin toți regii, este foarte posibil să aibă multe emoții. Manifestați cu echilibru și emoțiile, nu doar latura aceasta dură a împăratului. Împăratul poate fi foarte fain dacă vreți să-l manifestați. Un nou început, colaborare cu cine a plecat, eventual detașați-vă de triunghiurile amoroase, detașați-vă, mergeți către nou, către echilibrul vostru interior și încet, încet manifestați împăratul, încet, încet, că vă doriți și regele de monede, da? Și alegeți, ia uite, relațiile sensibile, profunde, care echilibrează, care vă aduc noi perspective, ia uite, spânzuratul, ce frumos, și, marele preot, noi perspective spirituale, adevărul, da? Lăsați în spate grijile și oamenii negativi. Deci, fiți împărați. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Pa, pa!